Tot ce a mai rămas de la vânător, fragmente de haine, oase și câteva părți ale corpului. Fața lui era imposibil de recunoscut. Iată cât de tare a suferit de la colții fiarei. În 1977, în Orientul Îndepărtat, în Rusia, un tigru a fost vinovat de un masacru sângeros, punând începuturile unei anchete sumbre, pe care John Wyland o descrie în cartea Tigrul, povestea răzbunării și a salvării. Numele bărbatului care a murit de la ghearele și colții tigrului era Vladimir Markov. El era braconier care a comis o greșeală tragică. A împușcat un tigru siberian, apoi a furat o parte din prada lui, tăind ceva carne din mistrețul pe care tigrul l-a lăsat în zăpadă pentru a-l mânca mai târziu. Astfel, bărbatul și-a făcut un dușman mortal pe viață. Ca să înțelegeți, era un mascul alfa în floarea vârstei, cu lungime de aproximativ 3 metri de la nas la coadă și greutatea de aproximativ 200 de kilograme. Combinând, după cuvintele autorului cărții, agilitatea unei pisici și masa unui frigider industrial. Când un tigru de genul ăsta aterizează pe prada sa, poate fi comparat cu un pian care a căzut de la etajul 2. Mai adăugați aici ghearele mortale, ca la un velociraptor. Labele care ar putea să bată un urs brun până la moarte și niște fălci mușcătura cărora e de 10 ori mai puternică decât e necesar pentru a zdrobi traheea cuiva. Ce e și mai rău, precum prădătorii în vârful lanțului trofic, tigrii la fel au o inteligență ridicată, memorie uimitoare și un caracter extrem de răzbunător. Să spui că Markov n-a avut noroc e ca și cum n-am spune nimic. Tigrul rănit și supărat l-a urmărit pe braconier și a făcut-o deliberat. El a urmărit coliba lui Markov, distrugând sistematic tot ceea ce avea mirosul lui. Apoi a așteptat la ușa de la intrare până când Markov nu s-a întors acasă. Asta nu a fost un răspuns impulsiv a unui animal care s-a aruncat asupra celui care l-a supărat deodată. Tigrul a așteptat de la 12 la 48 de ore pentru a ataca. Markov se pare că știa că tigrul a vrut să se răzbune și s-a confruntat cu o alegere dură, să-și lase coliba din pădure și să nu se mai întoarcă niciodată, sau să ucidă tigrul și să-l vândă pe bucăți pe piața neagră. Alegerea făcută de el a fost o greșeală mortală. Când în sfârșit omul și animalul s-au întâlnit față în față, bărbatul a reușit să împuște direct în tigru din pușcă, dar niciun efect. Tigru doar s-a enervat și mai tare. Cu ce s-a terminat asta deja știți. Cercetătorii bănuiesc că predătorul și-a mâncat dușmanul nu din foame. Totuși, povestea tigrului a continuat. Animalul rănit, încercând carne de om, a început să considere oamenii drept pradă. Cu câteva zile mai târziu, predătorul ucigaș a dat o nouă lovitură. De data asta, victima a fost un tânăr fost militar, care s-a dus în pădure la vânătoare. Tot ce a rămas de la el erau bucăți de carne, ceasul, crucea și o pereche de cizme. Experții spun că în ambele cazuri, tigru a vizat anumite prăzi. Le urmărea și le aștepta răbdător câteva zile înainte de a aranja ambuscada mortală. Se zvonește că în al doilea caz, tigrul ar fi adus o saltea dintr-o colibă din apropiere pentru a sta întins în confort, așteptând omul pe care l-a ales. La urma urmei, fiara a luat în asediu un întreg sat, înspăimântând localnicii și multe ori a vânat oamenii, înainte ca autoritățile să-l poată ucide. Dacă stăm să ne gândim bine, motivul unui astfel de comportament al tigrului este de înțeles. Mai întâi dorința de răzbunare, apoi animalul nu s-a putut opri. Dar nu doar acest tigru a avut de suferit în urma acțiunilor braconierilor. Psihologii animalelor cred că braconierii nu doar ucid animalele, ci și le traumează până la disperare. Supraviețuirea care de la sine nu este o acțiune ușoară se transformă într-o luptă crâncenă, un fel de Hunger Games, și animalele sălbatice încep să se năpustească asupra oamenilor. Apar tot mai multe mesaje că animalele opun rezistență braconierilor. Un grup de lei care atacă tabere de vânători, rinoceri care atacă vânători ce nu bănuiesc nimic și tigri care vânează oameni. Pentru ce? Pentru a se răzbuna? Probabil că animalele au fost puse într-un colț și sunt gata să lase doar bucăți de haine din cei care îi supără. Și așa exemple sunt multe. În noiembrie 2017, un celebru vânător sud-african Botha din Johannesburg a dat de un grup de elefanți, printre care erau și femele gravide. Trei elefanți s-au repezit imediat la vânător și Botha a tras din pușca sa. Cineva a atacat și femela care l-a ridicat pe bărbat cu trompa sa.
În acel moment, un alt membru al grupului de vânători a tras în acea femelă și a fost mortal. Când animalul s-a prăbușit mort la pământ, l-a zdrobit și pe Bota. Asta pare a fi doar o coincidență tragică. La urma urmei, femela elefant nu a căzut special peste bărbat, anume pentru a-l ucide. Dar treaba e că în ultimii ani, relația dintre oameni și elefanți a devenit mult mai dușmănoasă. Acolo unde secole întregi oamenii și elefanții au trăit în pace, acum domnesc ostilitatea și violența. Astăzi, elefanții atacă constant, distrugând sate, culturi agricole și ucigând oameni. E alarmant nu doar faptul că elefanții în general se comportă agresiv, ci și ce fel de forme capătă această agresiune. De exemplu, de la începutul anilor 90, tinerii elefanți masculi din rezervațiile naturale din Africa de Sud ucideau brutal rinocerii, atât de brutal că nu vă pot povesti asta în detalii. Cercetătorii elefanților numesc cauza agresivității nivelul înalt de testosteron sau competiția pentru teren și resurse între oameni și elefanți. Și asta fără să luăm în considerație că populația de elefanți din ziua de azi suferă de o formă de stres cronic, un fel de trauma întregii specii din cauza braconajului. Dar pot oare animalele să se răzbune conștient? Da, așa exemple există. Dar și nouă oamenilor ne place să interpretăm realitatea așa cum ne dorim, atribuind animalelor calități și modele de comportament caracteristice oamenilor. Deși experții care cercetează comportamentul animalelor spun că unele specii într-adevăr sunt capabile să se răzbune. Asta o fac, de exemplu, cimpanzeii. Și macacii înțeleg ce înseamnă răzbunare, mai mult decât atât. Pot să acționeze nu direct, de exemplu dacă nu pot ataca pe cel care i-a supărat, fiindcă e prea puternic, rănesc pe cineva mai slab, uneori ruda celui pe care vor să se răzbune. Animalele răzbunătoare uneori acționează împreună, deși nu realizează asta. În 2010, trei braconieri au mers în Parcul Național Kruger pentru a pune capcane pentru animale. S-au întors noaptea următoare pentru a vedea dacă au prins pe cineva. Pe drum înapoi, braconierii au dat de hipopotami, iar aceste animale, după cum știți, nu sunt cele mai prietenoase. S-au năpustit asupra lor și oamenii au alergat în diferite părți. Doi dintre ei au scăpat din parc în siguranță, dar prietenul lor nu. Mai târziu, oficialii care au percheziționat zona în care a avut loc atacul au găsit o parte din craniu uman și bucăți de haine. Aparent, alergând de hipopotam, braconierul a dat de un leu sau chiar de un grup întreg. Alături au fost găsite o pușcă de vânătoare și muniție. De ce omul nu s-a apărat, nu e clar. Poate pur și simplu n-a reușit. În 2018, răzbunarea l-a ajuns și pe Claude Kleinhans, un vânător care a ucis animale în Africa de Sud timp de 30 de ani. Atunci, el și echipa lui au împușcat un bivol în Limpopo și asta s-a întâmplat nu prima oară. Când Kleinhans se pregătea să încarce animalul împușcat în mașină, un bivol din aceeași turmă l-a atacat pe vânător și l-a lovit cu cornul. De la asta, bărbatul a murit aproape instantaneu. Asta poate să pară neașteptat pentru cei care nu au văzut niciodată bivolii în acțiune, dar de fapt sunt niște animale foarte periculoase. În primul rând pentru că sunt mari. Înălțimea ajunge la 1,7 metri, iar lungimea, fără a ține cont de coadă, poate ajunge la 3,4 metri, cântărind aproape 870 de kilograme. Acum adăugați aici coarnele, agresivitatea și va ieși un fel de mașină de ucis. Bivolii pot să lupte cu câțiva lei și cu siguranță vor ucide un om care se va apropia prea mult și va părea periculos. Se numără peste 200 de oameni anual care devin victime ale bivolilor africani. Iar după statisticile Animal Planet, bivolii au ucis mai mulți oameni decât oricare animal din Africa. Nu e de mirare că anume bivolii intră în lista celor mai periculoase animale pentru vânătoare. Dacă animalul nu e ucis din prima, unica ce poate salva vânătorul este fuga, foarte, foarte rapidă și imediată. Dar nu doar bivolii percep conceptul de răzbunare pentru cei dragi. În vara anului 2016, câteva surse mass media din statul indian Kerala au raportat că tigrul mascul a ucis un om. Când au început să se lămurească în această istorie, s-a dovedit că echipa de braconieri au atacat o femelă tigru și a ucis-o. Animalul a fost jupuit și carnea împărțită. Nimeni însă nu bănuia ce se va întâmpla apoi.
Peste câteva zile, echipa s-a întors în aceeași zonă și bărbatul care a ucis femela a rămas într-un moment dat singur. De asta s-a folosit tigrul, care clar aștepta momentul să atace. Probabil că prădătorul era partenerul femelei ucise. Animalul a primit ceea ce a vrut. N-au reușit să ducă bărbatul la spital. El a decedat pe drum. Cine mai poate să se răzbune pe braconieri? Crocodilii! Chiar dacă nu se gândesc la răzbunare, nu sunt împotrivă să savoreze prada care singură le vine în gură. Scott Van Zyl a dispărut în timpul unui safari de vânătoare pe malul râului Limpopo. Era un specialist cu experiență și chiar lua cu el turiști străini. De aceea, când Van Zyl nu s-a întors, tovarășii lui au tras semnal de alarmă. Drumul vânătorului a fost urmărit până la malul râului, unde a fost găsit rucsacul lui abandonat. Apoi au găsit și rămășițele. Doar că pentru asta au trebuit să împuște și să taie 3 crocodili și apoi să facă analizele ADN pentru a afla cui aparținea conținutul stomacului lor. Cel puțin 4 persoane au fost ucise de crocodili din Zimbabwe, în aceeași zonă, în aceeași lună. Nu vă pare că predătorii pur și simplu s-au săturat să rabde atacurile constante? Plus că în acel timp Zimbabwe a suferit din cauza ploilor abundente. Nivelul râurilor a crescut și asta a dus la apariția reptilelor în zona în care de obicei nu se găseau. Iar cu cât mai aproape sunt crocodilii de oameni, cu atât mai probabil că întâlnirea cu ei va duce la moartea cuiva. Apropo, un fapt interesant, Van Zyl a fost prietenul apropiat al lui Botha, vânătorul despre care am vorbit mai devreme. Da, a acelui care a fost ucis de un elefant. Se pare că acești vânători chiar au enervat animalele. În general, cazuri când animalele rănite care n-au fost ucise din prima și care trec imediat în regimul de atac sunt dese. În provincia italiană Sassari, o femeie a împușcat de 2 ori într-un mistreț sălbatic, care s-a năpustit asupra ei, dar asta n-a oprit animalul. Într-un final, femeia trebuia să lovească cu pușca ca să fugă. El s-a ascuns în aceleași desișuri din care a apărut. Nu e clar dacă femeia voia să vâneze mistrețul sau urmărea alt scop, fiindcă unor animale nu le pasă deloc de intențiile voastre. În timpul pescuitului anual lângă Coral Bay, Australia de Vest, 4 pescari s-au speriat mult când un rechin de vreo 3 metri s-a apropiat de barca lor și a mușcat elicea motorului. Doar că înainte de a se întâmpla asta, pescarii au prins întâmplător rechinul cu una dintre undițile lor. Prădătorul se împotrivea, a durat undeva 1 oră, apoi a decis să atace elicea. A atacat-o cu atâta înverșunare că într-un moment dat aceasta a dispărut în gura rechinului. După ce a mai stat așa câteva minute, rechinul s-a răzgândit și a plecat. Nimeni n-a avut de suferit. Asta a fost o răzbunare oare? Puțin probabil. Rechinii sunt atrași de impulsurile electrice care sunt emise de unele bărci electrice cu motor. De obicei, predătorii citesc aceste impulsuri de la prada lor, chiar și cele mai mici contracții musculare. Dar evoluția sigur nu s-a așteptat să apară ceva de genul bărcilor. Iată și reiese că motoarele emit impulsuri electrice și asta derutează rechinii. Un alt motiv poate fi curiozitatea. Rechinul mușcă ca să poată înțelege dacă poate sau nu mânca obiectul. La urma urmei, în ocean înoată o mulțime de chestii. Trebuie să înțeleagă ce din asta este gustos și ce este doar o elice de la motor. Prieteni, scrieți-ne în comentarii ce ați învățat nou din episodul de astăzi. Nu uitați să ne dați un like și să apăsați pe clopoțel pentru a nu rata următoarele episoade. Pe curând!